Bine ați venit! Astăzi vom prezenta Samsung Galaxy S4. Aceasta este cutia. După cum observați, imită foarte mult lemnul. Cele două sigilii pe care le veți primi obligatoriu de la Samsung, made in Korea. Nici că avem modelul pe 16 GB, avem rețea LTE, procesor quad-core de 1,9 GHz. Da, avem cameră de 13 megapixeli, o baterie destul de puternică. În testele noastre a ținut o zi și jumătate, dar tot va trebui să-l încarci o dată pe zi. Ce pot să spun e că bateria ține foarte bine, sunt mulțumit de baterie. Vom vedea. Modelul pe care îl avem în test este i9505, adică modelul specific pentru Europa. Bun, să deschidem cutia. Ne întâmplă cu Galaxy S4, da. Revenim la el imediat. Avem manualele, garanții, manual de utilizare, toate și acestea vrând să imite lemnul. Bateria, care după cum am spus, e o baterie destul de mare și destul de bună. Cablul USB, care este un USB de 2.0. La Samsung Galaxy Note 3 și la Samsung Galaxy S5, care va apărea pe piață, au un încărcător de 3.0. Acesta a rămas pe 2.0. Încărcătorul și el alb, învelit în țiplă, foarte bună calitate. Căștile, care se aud foarte bine, dar asta vor vedea la partea de muzică. Le recomand policarbonat, foarte bune, stau și foarte bine în ureche. Și dopurile. Aceasta a fost cutia. Telefonul are țiplă pe spate și, bineînțeles, țiplă pe față. Eu i-am pus și o folie, pentru că când e un telefon nou, să ții la el ca să nu se zgârie display-ul. Chiar dacă el se laudă cu un Corning Gorilla Glass 3, care e rezistent, are cele mai bune teste pentru rezistență, nu se zgârie, dar nu poți să știi. Punem bateria. Deschidem carcasa, care este din plastic lucios. Bun, bateria. Aici. Punem carcasa și să deschidem telefonul, nu? Dar înainte de a-l deschide, trebuie să vă spun cu ce se laudă el. Se laudă cu un display de 5 inch. Cum observați, mai mulți senzori. Pe margine, butonul de volum. Cealaltă margine, butonul power off, on-off. Pe unde încărcăm, unde va intra mufa de 2,0. Microfonul, unde va intra mufa de 3,5 jack, alt microfon de compensare a zgomotului și pentru telecomandă. Pe spate avem camera de 13 megapixel cu blitz, care poate fi folosit ca torț, logo-ul Samsung și un difuzor, care, vă dați seama, nu se compară cu cel de pe HTC One, dar este unul destul de bun, dar asta vom face la testul audio. Să-l pornim. Telefonul a vibrat. Samsung Galaxy S4, cum v-am spus, modelul i9505. Bun. Și acesta este telefonul. Am reglat luminozitatea pentru a se vedea mai bine. Ce să vă spun? Uitați, avem TouchWiz. Bun. Să facem un mic test al camerei foto, nu? Hai să vedem ce să putem poza. Așa. O sticlă de apă, nu? Îi vom face o poză. După cum puteți vedea,
fundalul este blur, îl blurează pentru a pune pe... Acesta este un efect de DSLR. Am făcut și o poză. Poza se vede foarte bine. Să vedem detalii pe lumină. Aceasta este o hartă pozată în dimineața aceasta. Dați detaliile. Nu își pierde din detaliu când facem pinch zoom. Din nou. Nu își pierde din detalii. Putem vedea orice figură mărită, micșorată. Bun, pe cam acesta a fost unboxing-ul. Vă aștept la un nou review pe data viitoare.